Am deschis 10 McDonald's în viața reală. Cine va avea cel mai bun McDonald's? Cine va câștiga burgerul de aur? Eu știu cum să câștig burgerul de aur. De fapt, în viața mea am avut o grămadă de McDonald's-uri. Am gustat o mulțime de burgeri și pe deasupra gătesc foarte bine. E prea simplu pentru mine. Nu o să fie chiar așa simplu, Nina. Pentru că înainte de toate trebuie să treceți o probă extrem de strictă. Testul curățeniei. Atunci începeți, o să fie foarte simplu. Curăță umărul, hai! Curăț! Cine nu va trece testul va fi eliminat din challenge. Totul în regulă, da? Ca nou. E albă masa? E alb curat. Da. Bună seara! Bună seara! Al meu e super curat. Dacă pot să vă dau un sfat, verificați-l bine pe al lui Pipo. După părerea mea, e foarte murdar. Bravo! Al meu e super curat, niciun fel de reziduri. Ok, e momentul să elimin păianjenul. Să vedem ce avem aici. Un fir de păr. Au. Uitați-vă și de desubt, e totul curat. Vă asigur. Foarte bine. Incredibil. Salut! Bună, Pipo. Bună seara! Bună seara. Am auzit ce a spus Jasmine și nu e deloc adevărat, vedeți? Totul e perfect. Te țin sub observație, Pipo. Ok, bine că am ascuns asta. Și aici? Doamne ajută, totul e perfect curat. Asta o spun eu. Urme de ruj. Imposibil! Stați liniștită, am plătit o firmă de curățenie, deci totul e perfect și conform regulilor. Bravo, igiena e fundamentală. Unde e păianjenul? Unde s-a dus păianjenul? Nu se poate să fi dispărut. Și uitați-vă ce pânză de păianjen. Dacă o văd, judecătoarele o să fiu descalificată. Mergem mai departe. Bună ziua, McDonald's-ul meu e lună și bec. Văd aici o mică pată. Da, lasă puțin de dorit. Bine, Nina, e rândul tău. Pentru a trece testul curățeniei, trebuie să ieși din standul tău. După părerea mea, standul meu e super curat, deci nu e nevoie să faceți un test. După părerea mea, ar trebui totuși să ieși. E momentul să verificăm. Mulțumesc. Trebuie să facem inspecția, Hai, Nina. Hai. Sigur. Praf la suprafață? Nu. Mizerie acumulată în colțuri? Nu. Reziduri de mâncare mucegăită? Nu. Pânze de păianjen? Nu. Și atunci totul e ok, nu? Inspecția s-a terminat. Ce-i asta? Ce-i asta? E inadmisibil! Trebuie imediat să închidem McDonald's-ul tău și să-l băgăm în carantină. Nu, dar ăla e prietenul meu, îl cheamă Bobby. Bobby? Da, e prietenul meu, E îndrăzneț pentru un păianjen. Îmi pare rău, Nina. Tu și Bobby al tău sunteți eliminați afară. Hai să plecăm. Ei bine, un McDonald's în minus. O șansă în plus să câștig. Dacă vreți, vă ajutăm noi. Sigur. Și ea care știa cum să câștige. Ciao, Nina. Săraca Nina. Marco, știi că ai tricoul pe dos? Sigur, nu, mi-am pus și șapca invers. Tare. Oh, nu, dar vă rog, lăsați-mă să intru în joc din nou, a fost un accident. Nu, îmi pare rău. Vei putea intra în joc din nou doar dacă ajungi la 10.000 de like-uri. Și pe deasupra ar trebui să-ți luăm și un abțibild de aur. Da. Și dacă le pierzi pe toate, atunci ai pierdut și challenge-ul. Păi dacă tot vorbim despre asta, ursul avea un fir de păr pe stand, deci ar trebui să-i luați și lui un abțibild. Iar acum începem a doua probă. Pregătiți-vă, oameni buni, pentru că va fi foarte complicată. Hei,
Vrei să facem schimb de McDonald's? Eu ți-l dau pe al meu, tu mi-l dai pe al tău și eu intru din nou în joc. Sigur că nu. Hei, bine. Schimb de McDonald's? Ok. Pipo, Cine? Pipo. Nina. Vrei să facem schimb de McDonald's? Nu, de data asta vreau eu să câștig. Bine, Samantha, te rog, îmi dai McDonald's-ul tău. Nu, evident. Băieți, îmi dați și mie McDonald's-ul vostru, vă rog. Sigur, Nina. Dar nu, Marco. Ok, îmi pare rău, Nina, fără McDonald's. Ok, nimeni nu vrea să-mi dea McDonald's-ul lui, deci trebuie să mă gândesc la ceva mult mai inteligent. Nu-mi vine nimic în minte, te rog, gândește. Cum pot să fac? Oh, da, mi-a venit o idee, a fost prea simplă. Un McDonald's, mi-era foarte foame, pot să comand ceva? Sigur, ce doriți? Un toast. Oh, perfect. Vi-l pregătesc imediat. Da. Știți, ați venit la cel mai bun McDonald's. Eu sigur voi câștiga challenge-ul. Mulțumesc, dar nu am bani să plătesc. Ups, pot să vi aduc după. Da, cu condiția să-mi lăsați o recenzie frumoasă. Sigur. Ei, mă duc să mănânc burgerul. Da. Îl mănânc. Da, e foarte bun. Da, foarte bun, să vedem. Dar ăsta e un gândac. Nu l-am pus eu. Nu mai țipați. E inacceptabil, judecători. Judecători. Am spus să-mi dați o recenzie bună, nu una rea. Judecători! Ce se întâmplă aici? O tragedie! Cum adică? Am comandat un burger de la McDonald's și am găsit un gândac uriaș în el. Nu e vina mea. Este scandalos. Scandalos? Nu e bine. Este inacceptabil, Samantha. Ți se va lua un abțibild de aur. Și vom fi nevoite să închidem și McDonald's-ul tău. Dar nu am făcut nimic. Eu plec. Nu am făcut nimic. Se închide tot. Dar nu e vina mea. Nu e vina mea. Of, mie merge mereu prost. Nu pot să accept asta. Măcar odată puteam și eu să câștig. Ei, da, exact. Samantha, trebuie să-ți mărturisesc ceva. Eu am făcut McDonald's-ul tău să fie închis. Acel client, de fapt, eram eu deghizată, dar am făcut asta pentru că voiam să intru din nou în joc. Îmi cer scuze, îmi pare foarte rău, nu am vrut. Ai fost foarte rea, Nina. Îmi pare rău, dar când ajungem la 10.000 de like-uri, doar dacă ajungem la ele, putem deschide împreună McDonald's-ul nostru. Da, îmi place ideea. Măcar atâta poți să faci ca să te iert. Da, sigur. Iar voi ce puteți face e să dați like și să vă abonați la canal. Ați înțeles? Dați like. Mulțumesc. Scuzați, doamnelor judecătoare, dar nu pot să iau standul Samanthei dacă tot a fost eliminată? Nu. Perfect. Tare! Dăm startul celei de-a doua probe. Comanda imposibilă. Trebuie să pregătiți un meniu cu cheeseburger, castraveciori, roșie tăiată foarte, foarte subțire, salată cu adaos de ketchup în proporție de 30%, maioneză 70%, cartofi mici și Coca-Cola medie. Și dacă nu veți completa burgerul în mod corect în decurs de 1 minut, vi se vor lua alte abțibilduri și veți pierde challenge-ul. Începem challenge-ul. Citrugăr? Asta trebuia să fie salata, Da, ok. Ketchup. Îți mai amintești cât era ketchupul? Nu. Hai să zicem că 30%. Nu iese. Sigur că nu mă apucam să le spun. Și doar o să pierd timp. Ok, Marco, tu dă-mi ingredientele și o asamblez burgerul. Sigur? Chiflă, Uite chifla. carne, Poftim. brânză, Câte felii? una și roșie. Roșie. Hai, grăbește-te. Roșie, uite. Marco, dar ai mâncat-o? Test de calitate. Lasă, oricum au făcut deja controlele de curățenie. Oh, nu, am tăiat roșia foarte prost. O pun întreagă. O să fie sigur mai bun.
Eu o să pun castraveciori. Nu sunt prea buni. Păi da, dar ai auzit ce au cerut judecătoarele. Ele au spus că vor castraveciori și e foarte important să facem exact ce ne spun judecătoarele ca să nu fim eliminați, înțelegi? Da. Ok, să recapitulăm. 5% ketchup, 10% maioneză, roșie, asta e puțin cam mare, și la final un castravete. Ce zici, Ursule? Greșesc tot? Oh, sunt confuză, o să las cheeseburgerul meu exact așa, adică gol. Dar ce miroase ăsta? Îl simțiți și voi? O să spun bine rumenit. Da, asta e. Tu n-ai văzut nimic. Bine, suntem gata să verificăm. Poftiți! Cartofi, Coca-Cola, castraveciori, roșii. Colega, mi se pare că e totul bine. Ok. Acum putem mănânc un cartof? Nu, mergem mai departe, da. Luați asta judecătoarelor. Aha. Perfect, aș spune că ai trecut proba. Ta-dan! Ia să vedem. Ce e dezastrul ăsta? E burgerul. Nu era așa. Nu, colega, Pipo, trebuie să-ți luăm un abțibil de aur. Ta-dan! Oh, ce oroare, dar ce e chestia asta? E un burger, un cheeseburger. Nu, așa ceva e oribil. Ia-l de aici, scoate un abțibil. Ți-am spus eu. Oh, mergem mai departe. Voilà, uitați creația mea. Mi se pare că e în regulă, da, cartofi și bravo. Da, proba trecută, ce avem aici? Judecătorilor, ce bucurie să vă văd. Pentru voi o specialitate cheeseburger cu cărbune. Oh, Doamne, pune-l deoparte, nu, categoric nu. Închideți ochii, puteți să-i deschideți acum. Uitați. Dar ce-i asta? Un burger dezasamblat? E oribil. Câte puțin din toate. Dar nu erau ingredientele pentru... Nu, categoric nu. Proba nu e trecută. Și în final, să vedem aici, pare totul perfect. Oh, nu, lipsesc cartofii. V-am cerut cartofi, nu? Lipsesc. Îmi pare rău, nici el nu a trecut proba, nu avem ce face. Jos abțibildul de aur. Scuzați-mă, doamnelor judecătoare, aș vrea să vă spun că am ajuns la 10.000 de like-uri și deci pot să intru din nou în joc, corect? Da. Bine, dar de această dată o să am și un ajutor, Samantha. Oh, voilà, iată-mă. Am deschis o bucătărie super rafinată, haide. Da. Acum putem intra din nou în joc. Cu o bucătărie superbă, ca să putem face comenzile în 5 minute și toate perfecte. Ei, dar nu se poate juca în doi. Corect. Dar și voi sunteți doi. Tare. Bine, fetelor, acum că ați intrat din nou în joc, trebuie să treceți o provocare foarte dificilă. Trebuie să serviți toți acești clienți foarte pretențioși, fără să greșiți nimic din comenzile lor. Și să vedem cât timp vă va lua. Bine, începem. Bună ziua, ce doriți să comandați? Bună ziua, vă rog un burger, cartofi și Coca-Cola. Poftă bună. Mulțumesc. Bună ziua, pentru mine un cheeseburger cu cartofi și apă plată. Cartofi și apă plată. Apă plată, poftim. Mulțumesc. Bună ziua, pentru mine un McWrap, pui, cartofi și Coca-Cola. Bun, pui, cartofi și Coca-Cola. Poftă bună. Mulțumesc mult! Pentru mine un McChicken, niște pui și un Sprite. Oh, sigur, și iată și Sprite-ul. Poftă bună. Bună ziua, pentru mine un toast cu maioneză, șuncă dublă și o Coca-Cola, mulțumesc. Perfect, da, uite Coca-Cola. Mulțumesc. Da, cu plăcere. Pentru mine un cheeseburger fără burger și fără cheese și 2 porții de cartofi și un suc de portocale. 2 cartofi. Aici cartofii și iată sucul de portocale. Super, mulțumesc. Alt suc. Salut! Dar ce vrei să comande acest ursuleț drăguț? Cred că el vrea niște cartofi cu... Aveți sos de miere? Nu, poftă bună.
Mulțumesc. Ciao, Bine, am vrea un burger, cartofi și Coca-Cola. Burger, cartofi și Coca-Cola. Dar erau pentru doi, nu? Da, sigur. Încă un burger, încă o porție de cartofi și încă o Coca-Cola. Oh, perfect. Tare! Am terminat. O treabă excelentă. Da. Și stop timp. 5 minute. Păi am fost rapide. Ați fost foarte bune, deci primiți înapoi un abțibild de aur. Dar nu vă bucurați prea repede, pentru că următoarea probă va fi și mai dificilă. Bine, trecem acum la următoarea probă. Trebuie să ghiciți ce burger este legați la ochi. Dacă nu îl recunoașteți, vi se vor lua 2 abțibilduri de aur. Iar dacă ghiciți, vă vom oferi rețeta originală a Crispy Mac Bacon. Bine, Samantha, pentru echipa noastră tu vei gusta burgerul. Eu mă duc să fac niște farse. Bine, Nina. Dar să nu ții. Nu țip. Sunt super pregătită. Frumoasă bandana! Gata, suntem aici, începem! Dar unde a dispărut? Perfect. Delicios. Bine. Bun. Iată-l. Noi un toast. Asta e un double cheeseburger. Deci, am înțeles. Ăsta e toastul preferatul meu, l-aș recunoaște imediat. Au, burger greșit. Scuze, îi lipsește un pic de sare. Mexican. Lasă-mă să gust. Nu-i așa? Aha, pe ăsta îl recunosc după miros. E un Mac Crunchy Chicken. Să vedem. Chiar ăsta e. Asta e clar un Big Mac. Unde? Un Mac Chicken cu sos dublu. Dragă Dado, dragă Luna și dragă Pipo, ați greșit. Câștigătorii primesc în schimb pergamentul cu rețeta secretă a Crispy Mac Bacon. Bate Cincio Marco. Da! Poftiți, băieți, pergamentul vostru cu rețeta faimoasă. Mulțumim! Unde e pergamentul? Aici, Marco! Ce tare! Rețeta de Crispy Mac Bacon! Încercăm să o gătim! Da! Tare! Dragă Luna, nu doar că ai greșit burgerul, dar unde a dispărut standul tău? Nu știu, probabil am fost păcălită. Nu, ai fost eliminată, ceea ce e altceva. La revedere! Sau vreți o bucățică? Nu poți să pleci, dragă. Iar tu, dragă ursule, ești eliminat pentru că nu ai participat la nicio provocare. Ce lipsă de respect! Pentru următoarea provocare trebuie să folosiți o calitate pe care doar adevărații proprietari de McDonald's o au, instinctul. Trebuie să recunoașteți Happy Meal-ul corect. Și dacă greșiți, veți fi eliminați. Bine, începem. Oh, da. Eu am ales. Hai, dar ești expert? Lasă, concentrare! Am ales! O să-l aleg pe ăsta. Știi pe care să-l alegi? Transmit taci că nu-i aud ce-mi zic. Scuze. Da, te iert. Nu cred că vorbesc limba română. Marco, te gândești la ce mă gândesc și eu? Bowling și spanac. Nu, la cealaltă. Asta. E așa de ușor că aș putea să o fac și cu ochii închiși. Ăsta e. Ăsta. Ok, să vedem, dar nu e nimic. Erau confeti, ce nasol. Sunt sigur că e cel corect. Am câștigat! Am pierdut! Sper să
să fie cel corect. Nu! Ăsta e cel bun! Oh, bravo! Te rog, oh, nu Exploda? E cel corect! Bravo! Deci ți-au spus ceva? Nu mi-au spus nimic! Bine, ori nu asculți tu bine, ori ei nu vorbesc. Trebuie să decidem, Nina. Bine, îl aleg pe ăsta. Oh, perfect. Dacă explodează, e vina ta. Nu a explodat. Și avem și un burger acum. Da. Păi, pe ăsta îl mănânc eu, că eu am ales, nu? Am un instinct grozav, exact ca un adevărat proprietar de McDonald's. Îmi pare rău, din păcate, voi 4 sunteți eliminați. Iar voi ceilalți ați câștigat. Felicitări. Băi, îți pot să mă alătur și eu? Tare! Dar ce spune? De ce înseamnă tare? Da, ești penibil. Sunteți antipatici. Vrei jumătate din burgerul meu? Da, tare. Bine ați venit la ultima provocare. Cine dintre voi va reuși să atragă cei mai mulți clienți va câștiga burgerul acesta de aur. Deci, începe provocarea. Dacă vrei un burger bun gratis să guști, pe la McDonald's-ul meu trebuie să treci. Burger gratis! Am o idee. Și eu, 3, 2, 1. Da, și mie, da. Marco, hai, muzica maestre. La McDonald's burger, cartofi și prăjituri pentru o cină. Da, de toate ce vrei tu, orice. E tare. Cine vrea brânză? Am pierdut. Am observat. Trebuie să anunțăm câștigătorul acum. Băieți, uitați premiul vostru. Tare!